Vă prezentăm Școala Profesională din orașul Ștefan Vodă, unde se studiază un șir de meserii, dintre care și frumoasele meserii de bucătar și bucătar fermer. Pentru aceste meserii, școala dispune de săli de teorie spațioase și ateliere de instruire dotate și racordate curicule cu tot necesarul de veselă, utilaje, materii prime, etc. Elevii acestor meserii frecventează și studiază cu plăcere informațiile necesare, destul de atractive, predate de către profesorii și maestri instructori a acestei școli, care are o importanță primordială pentru elevi și pentru întreaga societate. Disciplii acestei școli sunt solicitați pe piața muncii, care, aranjându-se la lucru, acordă servicii de calitate în domeniul servicii hoteliere, restaurante și alimentație publică.